Salutare, dragi prieteni! Subiectele analizei noastre de astăzi, ale zilei 979 a războiului din Ucraina sunt: secretarul general al NATO, Mark Rutte, a anunțat că oficialii de informații sud-coreeni au împărtășit dovezi cu oficialii NATO pe 28 octombrie, cum că unități nord-coreene operează în regiunea Kursk. Terorismul regimului criminal de la Kremlin nu ia nicio zi de pauză. În atacul de aseară al Rusiei asupra Harkivului au fost vizate 9 persoane, iar în cel de noapte 4 oameni au murit, mai multe case au fost distruse. Mark Rutte a declarat că înalți reprezentanți ai Serviciului Național de Informații din Coreea de Sud și ai Ministerului Apărării Naționale și alți aliați occidentali au împărtășit evaluări ale informațiilor în timpul unei întâlniri din dimineața zilei de 28 octombrie despre implicarea tot mai mare a Coreei de Nord în invazia Rusiei în Ucraina. Rutte a declarat că desfășurarea forțelor nord-coreene a reprezentat o escaladare semnificativă a implicării Coreei de Nord în invazia Ucrainei de către Rusia, o încălcare a rezoluției Consiliului de Securitate și o extindere periculoasă a invaziei Rusiei asupra Ucrainei. Mark Rutte, în numele NATO, a cerut Rusiei și Coreei de Nord să înceteze imediat aceste acțiuni și a declarat că se va întâlni cu președintele sud-corean Yoon Suk Yeol și cu ministrul ucrainean al apărării Rustem Umerov mai târziu pe 28 octombrie. Direcția principală de informații militare, GUR, a Ucrainei a raportat pe 27 octombrie că forțele ruse transferă personal militar nord-corean de-a lungul autostrăzii E38 Kursk-Voronej în vehicule cu numere de înmatriculare civile. Purtătorul de cuvânt al Comandamentului Operațional de Nord al Ucrainei, Vadim Misnik, a declarat pe 28 octombrie că forțele ucrainene nu au implicat forțele nord-coreene în luptă și nu au luat forțele nord-coreene drept prizonieri de război. Deși serviciile de informații ucrainene au informații care indică faptul că forțele din Coreea de Nord au fost transferate în regiunea Kursk. Institutul pentru Studiul Războiului a notat anterior că implicarea trupelor nord-coreene în operațiunile de luptă din regiunea Kursk sau în zonele de linie de front din Ucraina ar face din Coreea de Nord un combatant activ și un beligerant în invazia Rusiei asupra Ucrainei. Ziua 979 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 29 octombrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la aproximativ 692.080 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1360 de militari, 9 tancuri, 9 vehicule blindate de luptă și 45 de piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. În seara zilei de 28 octombrie, trupele ruse au atacat centrul Harkivului cu bombe aeriene ghidate. Un incendiu a izbucnit la locul loviturii, clădirea Derzprom și o unitate medicală au fost avariate. Până acum sunt cunoscute 9 victime. Mai târziu în noaptea de 29 octombrie, la ora 3 dimineața, rușii au lovit în altă parte, în districtul Osonvian din Harkiv, ucigând 4 persoane. Au relatat șeful regiunii Harkiv, Oleg Sinegubov, pe Telegram și primarul din Harkiv, Igor Terehov, tot pe Telegram. Potrivit lui Terehov, lovitura a căzut asupra sectorului privat, 2 case au fost distruse, iar aproximativ 20 au suferit pagube de diferite grade. Așadar, asta se întâmplă, oameni buni, în Ucraina. Oamenii continuă să fie terorizați cu lovituri criminale asupra obiectivelor civile.
lovituri care nu au nicio legătură cu războiul, ci cu acțiunile criminalilor de război de la Kremlin. Nu există nicio justificare omenească pentru așa ceva, iar asta se întâmplă în Ucraina zi de zi. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.